Oprește-te! Ce-am făcut? Bine, poți să Pierderile armatei României în primul război mondial sunt estimate la peste 330.000 de militari pentru slavatorie, dintre care peste 60.000 legionari. În cel de-al doilea război mondial, țara noastră a înregistrat aproape 900.000 de morți, răniți, dispăruți și invalizi. În prezent, suntem onorați că mai avem în viață 85 veterani de război și 11 văduve de război. În perioada 1996-2022, România a plătit 31 de militari în misiunile extraordinare de operații și mai mult de 200 de răniți. E prea aglomerat, nu? Este simbolul unității noastre naționale, al reconcilierii și al slăbirii eroilor care au lăsat în țară. Ca și în anul 1918, armata română un factor de stabilitate important, respectat în societate, dar misiunea ei este aceeași. Apărarea independenței, și integrității noastre teritoriale, a unității și democrației constituționale ale României. Doamnelor și domnilor, Parada Militară Națională începe cu defilarea detașamentelor reprezentative ale Ministerului Apărării Naționale, Ministerului Afacerilor Interne, Serviciului Român de Informații, Serviciului de Telecomunicații Speciale, Administrației Naționale a Penitenciarelor și Autorității Vamale Române. De asemenea, vor păstra onosul militarii străini aflați în misiune în România. Detașamente! Pentru defilare! Colonul spre dreapta! Înainte! Uși! În acest an, comandantul Paradei Militare Naționale este generalul de brigadă Cornel Donea Măran, șef al Direcției Structuri și Planificarea Destrării din statul major al Apărării, absolvent al Liceului Militar Mihai din Alba Iulia și al Institutului Militar de Infanterie, Grecel și Artilerie din Sibiu, promoția 1996. S-a format